Salut și bine v-am găsit la un episod din GD Online, aici cu pisica și cu Mihai. Bună. Salut. Și astăzi vom porni la drum cu noua companie a lui Mihai. Mihai tocmai și-a deschis o companie de transport în comun. Și astăzi vom testa și vom da note lui Mihai să vedem cât de bine ne duce, da? Bun, hai să vedem. Primul client este pisica. Pisica, ai plătit bilet? Ce? E pensionar, n-are nevoie. E pensionară? Bun. Și eu sunt pensionar. Gata, eu am abonament. Bun, hai să vedem cam cât de bine ne duce. Și vreau așa, vreau să-i dați în comentarii lui Mihai note de la 1 la 10 și scrieți așa în comentarii. Notă 1 la 10, Mihai. Și vreau să văd cât de bine știe să conducă camion. What the fuck? Ce s-a auzit, Mihai? Ce a fost asta? A fost de la mine. Nu știu, s-a auzit ceva ca și când, bă, vezi, poate ne împușcă care fac. No. Wow! Intră oamenii noi! Ne-a arătat degetul, deci ne-a arătat la semafor acum. Oricum, înainte să pornim, vrem să vă mulțumim foarte mult pentru tot suportul pe care ne-l acordați la această serie. Data trecută s-au strâns foarte multe like-uri și vă mulțumim din suflet pentru asta. Acum, ce? Asta-i stație, Mihai? Nu, mai în față. Opa. Hai, mă, să vedem. Să fac dreapta, să scurtez stopul, dar nu. Notă, pisică, dă o notă de la 1 la 10. Cum, cât de confortabil este scaunul? Bă, bunul, nu eu, vezi cum arată. Dar eu pot să zic că nu e foarte confortabil, e destul de dur. Mihai nu prea... Condusul lui Mihai... Aș spune un 7,5. Poate se îmbunătățește dacă începe... Aici miroase, frate. Dă drumul la aer, Mihai. Mihai, dă drumul la aer. Dă drumul la aer, bă. Dai, deschide geamul. Frate, dar tu n-ai aer condiționat aici? Și apare cineva și spune că nu da drumul la geam, că o doare capul. O, Doamne. Trage curentul, știi? Da, exact. Deci 40 de grade, deschizi un geam, că nu poți să respiri în transportul în comun și zice cineva. Închide geamul. Eu vreau să sar. A coborât între statii, prindeți-l, n-are voie. N-am bilet, mă urmărește. Mă urmărește controlorul. O, Doamne. Bă, eu știu, mi-a venit o idee. Nu mai degrabă stați voi în ăla și eu mă duc și eu cargo bobul? Hai. Hai, Mihai, să aștept. Nu cred că pot să vă ridic, totuși, că sunteți grei. Avem valoare. E doar pensia asta. E, aha. Buzunar, bă, aha. Oricum, nu uitați să apăsați și butonul de like dacă vă place seria noastră și vă mai doriți episoade în fiecare seară cu GTA Online. Opa, ușurel. Hamă că mi l-a spawnat aici. Uite ce frumos e Jet Sam-ul. Ui. Și frână de mână. Hai să vedem dacă reușesc să vă ridic. Eu nu cred că o să meargă, ci drept, dar... Te-ai denunționat un pic acolo? Rămâne de văzut, hai să vedem. Trebuie să veniți undeva unde nu sunteți între blocuri. Stai acolo, unde ești? A, vrei să vii acolo? Poate te arunc în apă. Mai degrabă nu. N-are bărinit. Bine. E zonă deschisă și n-a... Voi ați vrut-o. E ușor să ne iei. Te duci în direcția aia. Hai să vedem. Nu-i apă. Se agață măcar? Da, mai jos. În față și oh, pic. L-am luat. Ce înălțime? Bă, dar grei mai sunteți, frate. Ce ați mâncat? Știi că poți. Mă, ți-ar pensia, e în buzunar. Frate, așa grei pensia? V-am scăpat. Foarte multă valoare. Foarte multă valoare aici, din păcate. Sau din fericire, nu știu cum vreți voi. Sunt curios cum se vede dinăuntru, cred că foarte ciudat. Opa. Stai, mai încerc o dată. Băi, e greu, mă, nu, abia dacă îl ia. Abia dacă îl ia. Ce mă surprinde faptul că care tancul fără probleme, dar nu știe să care un autobuz de ăsta. Ai prins. Să... Hai. Nu vrea. Ba da. Se tot desprinde. Nu mai încerc o dată. Hai că este de aici, poate se mai duce așa. Nu cred că are legătură. Ia, e mai ușor? Ba, parcă. Ce-a fost asta? Mă bucur că n-am fost acolo. Tu ești bine? Autobuzul rezistă patriotic? Lol, frate. Bă, dar mi s-a băguit foarte ciudat ăsta și a luat foc dintr-o dată. A luat și viteză, brusc. Da, parcă și-a luat speed hack sau ceva. De. Ciudat! Bă, terminați-vă, că mă face să mă simt prost! De ce?
Păi da, ce că gata, că a început să o ia la viteză, elicopterul, păi adică ce vrei să spuneți, că m-am dat în jos și gata, e ușor? Da! Dar, mă, că tine... LOL, i s-au dus ușile, tu vezi? I s-au dus ușile la ăsta, LOL. Vezi că vine pisica kamikaze, ai grijă. Nu mă prinde, am talent. Ai grijă că e pisica kamikaze, ia uite, ia uite, ia uite ce periculoasă e. Ia uite și pe ăsta, ăsta e... LOL. Tu ai văzut ce a făcut ăla? A intrat într-un stâlp și am... Ai grijă. Mi-ai ai, ai grijă. Ai dojit. Bine era acolo. Nu ni mergi pe zilea, nu? Tu zic că dacă eu trag în tine acum... O să pici? Cum să nu? Cum să tragi? Cum să... Da, tu nu ne prinzi aici. Se durează, se intră în viteză și o scoate. Stai, poți să te dau jos din mașină în timp ce mergi, oare? Lu- da, poți. S-a aruncat pe geam, tu ai văzut? Da. N-ai reușit. Mai bag office. Hai, dă-i drum. Vrei să vezi cum s-a aruncat pe geam? Ia mergi, mergi pe, pe lateral asta, așa. Mama! Hai și mărit. Stai să văd unde te dă. Oh my god. M-a dat undeva... Ca cu elicopterul. Am dat la un junkyard aici. Cauți și eu o sportură. Bă, hai să facem... hai să băgăm clubul de motoare sau vreți CEO? Pe care vreți? N-am, parcă n-am mai... Hai să furăm niște mașini. Vreți? Hai să furăm mașini dacă... Da, ce stai să vă dau invitație sau sunteți? Sunteți? Eu sunt deja. Poate că trebuie să-mi iau buzzard-ul și nu știu unde o să-mi-l spaneze. Ma. Mie îmi trebuie un autobuz nou că l-ai mototolit pe ăsta. Ah, mi l-a dat exact lângă, mi l-a dat pe apă, gen. Aproape lângă apă. Da, e mișto buzzard-ul de la, de la Securser pentru că ți-l dă unde vrei tu. Chiar și pe apă. Chiar oriunde, da. E singurul pe care ți-l spuneți unde vrei tu. Da. Aaa, motocicletele mai vin așa lângă tine. Și motoarele, da. Club de motocicliști, dar trebuie să fii neapărat în club altfel. Care e ăsta de aici, Mihai? Tu ești? No, eu sunt la aeroport. Păi de ce? Ce cauți la aeroport? Un avion să fii spre oraș rapid, că autobuzul ăsta e Land Rover. Ia aici okay. Să duce la aeroport. Care, aeroportul ăla mic? Nu, no, ăla mare. Din oraș. Că eram într-un... Dar ce, mai e vreo unul mic în oraș? Nu. Da, e ăla de unde se adă ție cargo bobul. Păi ăla nu e aeroport, ăla e Meriwether. A, da? Da, acolo e doar de elicopter. Bine, nu e aeroport ăla, ăsta de elicopter. Fază militară. Da. Helipad. Helipaduri găsești și în oraș multe. Bine așa. Pisica, ce, ce faci tu acolo? A luat foc pisica lor. Bă, nu. Îmi place că eu am dat animația aia și pisica a dispărut de pe helipad la mine în joc. Și mie mi-a dispărut aici. Bună sesiunea. Sunteți în, sunteți în asta, mă? Eu așa se face pe toate. Sunteți da, în... Da, suntem toți. Okay. Mai că avem unul de 308. Așa, dar bă, e... E hacker? E, nu e hacker, mai e aproape de noi. A, păi n-avem treabă cu el, oricum n-are el de unde să știe ce facem noi. Momentan. Da, dar dacă vine și te omoară, așa, fără avem să avem o Mamba, top range VIP. Mamba? Da. Top VIP, bla bla. Hai să vedem. Aha. Decolat. Hopa. Set via vehicles și o să-mi iau un buzzard attack chopper ca să fim pregătiți de orice. Chopper. Chopper. Mamba care era? Una lentă? Sau... Că e top range, ar trebui să fie rapidă, nu? E... da, e ceva muscle car care puge rău de spate, o să vezi. A. Dar arată bine și bine. Pisica, tu ești tot cu elicopterul ăla? Nu. Ai altul? Da. Nu cred. Și care nu cred. Păi știi care e faza? E și a foc din el. Cum îl mai conduci? Sunt curios. Foc, măi, iese fum. Băi, pisica e expertă. La mine pe ecran e și a foc din el. Nu e și abonere nimic. LOL, iese foc din el, ești nebun. Nu iese abonere niciun foc, e fum doar. Iese foc, nici măcar nu glumesc. E merge pe lemne. Doamne. Pisica e ceva șmecheră. Îți vine să crezi și ceva? Ești curios? Mă rog cu parașuta în curând. Trebuie să văd unde... Unde-i mașina asta? Parașuta, uiii! Unde-i mașina? Steal the Mamba. Păi da, bun, dar unde e? Dash. Aaa, e aici, mă, uite. Oh, nu, e, e de rău, e de rău. E bombă? Da. Yes, ce bine că n-am luat-o. Ca și vrut.
Nu mă arată pe hartă, nu? Mihai, vii cu mine? Nu, nu, te arată după. Hai repede, că începe bomba în 5 secunde. Urcă-te acum, dacă te urci. Am dat, să are aia în spate. Go, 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 go. Merg cu tine. Hai că sunt la lăstă între timp. Du-te, du-te. N-am suficientă viteză pe aici. Garaj. Ce spre garaj? Oriunde, că trebuie să merg pe drum drept pe aici. Uite-te și tu, că n-am niciun drum drept. Nici măcar un drum drept n-am pe aici, așa e aglomerat. Iată, îmi ține drumul. Hai. La prima intersecție a fost stânga. Și un alt player s-a dat de pe radar. Aveți grijă. Așa, și ține-o drept ușor. Când a ghost. Am aici. O să ții GPS-ul. E destul de bun drumul. Faza e că era foarte întortocheată zona aia și dacă cumva făceam un singur accident, eram morți. Da, trebuie să faci accident. Hai, ce nu poate matricularea are VIP. Da, da, da. Păi ți-am zis VIP, dar... Cine e cu elicopterul ăla? Sau al nostru, ăla galben? Da, e al nostru. E pisica acolo. Cât mai avem? Un minut. Ține GPS-ul? Da, ține GPS-ul. Sper că nu e vreo mașină pe aici. Nu. Ai văzut ce a făcut ăla? Da. Ba, cu elicopterul ăsta. Al nostru. Ok. Mi apare verde cu... Mie nu mi-apare că e al nostru, mi apare un elicopter random, galben. Time to disarm. Mă, poți să-i dai blană, cred că ajungi la timp. Dai o blană, dar uite-te și tu. Hai grijă. Te țină și eu dreapta. Așa. E intens. Aici trebuie să faci un stânga urât. Văd. Talpă. Așa. Ăla s-a dat pe radar, nici nu știm unde e. Da, e unul de 465 și unul de 308 și mai unul de 52, dar nu cumpărează. Poate-i fraierim. Da, dar suntem invizibili pe hartă, deci... Știu. Da. Singura chestie pe care se pot ghida da. Elicopterul pisica. Păi nu, că sunt și eu Ghost, că sunt cu voi. Da, da, și aia e Ghost. E Ghost Organization. Da, că se uită pe cer, dar mă îndoiesc. Da, e. Uită pe cer. Da. Oricum s-a dezamorsat bomba, deci ok. Iatră. Gata, acum pușești-o. Frate, tu vezi că repair cost 0, adică ce? Ca un profesionist a fost asta. Că mergi cu frică că bubui. E altceva. Bă, dar mie mi arată că e zgriată. Sau mi-a arătat că era zgriată. Totuși mi-a dat 0. Poți să te îngrișa la pisipi. Interesant asta. Uite că ești unul din ei. Da, s-a ofticat. Avem mașini să vindem. Vrei să vin? Da, avem, da, uite-l pe ăla de 465. Hai să nu. Că mă gândesc că poate, cine știe, nici măcar nu știu dacă are hex sau n-are. Nici n-avem cum să... Aoleu, pisică, ce faci? Dor, pisica. Ce, m-a văzut cineva? Da. A lovit tirul. E doar o iluzie. What the fuck? Nu vă mai uita la mine că asta se întâmplă. Mă rușinez. Doamne, ferește, pisică. Nu! Nu! Nu, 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 oh my god. Când v-am zis că n-ar trebui să se urce pisica la pilotat, v-am zis, da? Ia uite cum, ia uite ce face, ia uite, uitați-vă puțin la ea. Bă, ce mă, stai și eu palmierul ăsta de aici, că-i prea... După cine vine poliția? Eu, dar nu știu ce. A, în spate mașină. You'll never get me alive. Ce-mi trage? Ha? Bubi bază lucru? Eu trag, eu. Te ajut cu poliția. Eu încerc să scap de aici, stai așa. Eu am deja două stele, nu prea am cum să scap. N-o să mă ascund de cum undeva. Cum să scap? Scap de ei, că eu mor eu pe toți din jurul tău. Na, apar, uite, e aici. Păi degeaba apar, că eu mor. Acum scap de poliția, de că nu mă vede nimeni. Păi da, mă, îi scapă pentru că eu... Ia uite-l. Dar sunt niște de ăștia pe aici. Zeștea de la gașcă. Aia lasă-i. Ma. Blood. L-am dezintegrat. Ăla merge cu ușa deschisă, what the fuck se întâmplă? Așa. Hei băieți! Am băgat aici între blocuri, gangsta. Asta e poliția. Asta e o metodă foarte bună să scap de poliție. Și eu o idee cum să scap de poliție. Am scăpat eu. Să moară. Da.
Benzinărie, cu stil. Bun, și acum eu voi scăpa de poliție. Vreți să vedeți cum? Mă, dat aici unde e... Uite un garaj care se deschide. Am 4 stele. LOL, face bip bip bip, oh nu. Aterizare forțată. Hello. Aoleu, aterizare forțată. Ce site de puteam dat așa din foc? O, oh, Doamne! Uite, am ajuns să... Mamă. M-am pușcat. Am ajuns aici, la zona din... Wow, ce lag e într-o. San Andreas. Da? Da, încerc. Ce cu bicicleta, lol? Trebuie să fur o mașină. Vreau eu un pic. Dar ne ciură gangsteri ăștia, trebuie să plecăm. Păi da, căsurăi. Sunt super agresivi. Mi-a spart roți. Stai că vin și eu acolo. Stai că am plecat din zona un pic. Ia să vedem. Hai să schimbăm mașina. Vă bateți cu ea pe acolo? Din San Andreas? Nu, m-am dus să schimb mașina, că mi-a spart roțile și... Ha, lol. Interesant că AI-ul știe să tragă la roți. De. Și că trage din greșeală. Nu cred, cred că-s programat să-ți tragă în roți. Am făcut ecologie, probabil și de-aia trag în tine, altfel nu tot. Dar nu mai e nimeni aici, gata, s-a dus. S-a e atât de ciudat când știi că ai jucat San Andreas atâta vreme și pe aia să mergi prin jocul ăsta și să vezi zona din San Andreas. E un sentiment ciudat, nu știu. Eu mergeam și îmi făceam mușchi în San Andreas. Că mie mi-e dor de San Andreas, adică dacă ar face un GTA cu grafica asta și să fie San Andreas, mam, toată ziua aș sta în el. Deci chiar mi-e dor de San Andreas. Accident, pisică. Da, nici nu știu că tu m-ai lovit, adică eram atentă să-mi caut și o bicicletă. Dar asta e strada din... stai puțin, aici era casa lui CJ, nu? Da, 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 și acolo sunt la casa... Au trecut atâția. Big Smoke nu era aici undeva, pe aici, parcă? Aici. Lângă, da. Și care era, stai o puțin. Străduță pe aici, dacă o ieșeai era undeva o străduță în partea aia, care aici pe aici era un pod. Și în afară de chestia asta am impresia că ăștia au cucerit zona asta, pentru că vezi că sunt ăștia mov aici, pe când înainte erau aia verzi. Da. Deci ce s-a întâmplat în atâta timp cât a trecut din San Andreas până în jocul ăsta, încât au cucerit asta și te gândești, chiar s-au gândit la chestia asta să bage atâtea detalii în joc, știi? Să existe no. Găștile astea și să vezi ce s-a întâmplat după mulți ani de zile. Este un dinca. Pe San Andreas. Super. Știi ce aș vrea eu totuși? Vice City, frate. Ah, Vice City, da. Vice City cu grafica asta. A, Vice City să fie, frate, mai mare o pisici harta aia, nu așa mică. Bă, asta, da, bine, dar pe vremea era mare, adică nu poți să zici. Da, bine, dar... Mă jucam... La vreme era suficient. La vremea aia era destul de mare harta. De mult încât, frate, aș fi vrut ceva nou. Bă, da. Și nu prea era modare atunci la jocuri. Dacă stai să ne acum se modează San Andreas, se modează orice chestii. Bă, da. Știu că mă jucam... Vice City nici internet n-aveam și... Știu că aveam un mod în Vice City de mă făcea să pot să joc multiplayer și mă jucam multiplayer pe Vice City. Doamne, ce vremuri. Pe bune. Nici nu știam ce aia e multiplayer. Da, da, pe cum e Sampo, acum era și pe Vice City și mamă, ce nebunie era. Mamă, și San Andreas multiplayer, ce nebunie. Eram eu, făceam schimb de asta de parole, cu, va, știi parola de la aia, da, că eu n-am fost aici până acum. În port? Păi, am făcut o misiune când fur mașina de sus. Foarte interesant. Te duci exact pe bagajele oamenilor pe aici, pe pachete. E interesant când ești cu motorul, Poți să te urci cu motorul pe aici? Sunt, dar gen... Nu poți să urci scări mai sus. Opa, atât. Aoleu, nu, nu, nu. Prână! Nu, fail. Sunt bine, sunt bine, sunt bine. Am ajuns la ancoră. Vreau să pot să mă urc pe ancoră. Cât de interesant e, frate, vaporul ăsta. Uite, de exemplu, să bagi o misiune să scufunde vaporul cu tine înăuntru. Mi-ar place genul ăla. Am căzut în apă. Ce eu? M-am dus cu motorul. Te-ai dus cu motorul în apă? Am încercat să fac o șmecherie, să ajung sus în vârful botului cu motorul. Am virat cum trebuia, numai că n-am frânat la timp și am căzut. Lol. Asta e tribe. Bă, măcar ai încercat, asta e ce contează. Deci e o conductă care suflă... Da, mă gândeam când trec pe lângă ea că mă afectează, că îmi dă damage, dar nu... Uite, îți faci un duș aici. O, da. O, Doamne. Voi ați observat că noi suntem îmbrăcați tot la fel?
Da. Iar a costă în apă. No. Unde e o ancoră? Ia să o văd și eu. Aici e? Ocolește-o prin... Trebuie să ducem față pe cealaltă parte. Tu vezi că de aproape e nava asta de pământ? Eu nu cred că au voie să fie atât de aproape de pământ. Au voie? Când sunt în port? Nu știu, nu m-am scufundat niciodată. Băi, nici eu, dar mă gândesc că e prea aproape de pământ, adică te doar dacă râșchi e puțin. Nu cred că, adică în realitate mă refer, nu cred că au voie să stea așa. În realitate nu cred că au limite, mi se pare, oricum. Și am impresia că și văd pe un monitor ceva, care e distanța dintre ei și pământ sau ceva. Părți le-au. Hai. Celor de la furt nu le trebuie neapărat, știi. Dacă are barca, oricum am parcat aici. M-a parcat pisica. La. Asta e a mea, de fapt, cred, nu? Aia e grieta. Asta e pisica. Bine. A mea, dar mi-au ciurit oia. Nu știu, Mihai, dar... Bine că ți-ai luat mașina aia care nu mai are cauciuc. Are! Minus în cauciuc. Ia dă-l. Am vrut să-l calc. Cum vrei ceva, nu se întâmplă. Cam așa e. Uite, deci zona asta noi nu prea am explorat atât de mult. Și sunt chestii interesante pe aici. Ar putea să bagi niște curse de alea complexe pe aici, să îți rup gâtul. Poate chiar sunt, de unde știi tu că nu sunt, poate sunt. Uite, aici e poșta, vezi? Tot depozitul ăsta e poșta. Ia, să-l acolo, să... Am luat și o mașină calmac să facem un sunăm. Hai, uite poșta, da, post-o pe... E toată zona asta, de ce e poșta. Băi, vine să sar pe chestia aia. Post-o pe depozitorii. Deci, lol. Ce? E unde s-a deschis, uite. Geam? Da, uite, vezi, aici. Nu poți să intri. Interesant. Bun, hai să băgăm și noi o cursă. Hai să vedem play job, Rockstar Creative, Stunt Races. Hai, și o să facem un Rocket Voltage, dar de data asta o să fie un Zebra 2.9 The Loop Damned. Am coach întreg. Bumblebee Atmosphere Ascent. Da, mai am unul. Hai Ascent-ul, că e mișto. Da, mai am unul. Da, le văd pe toate. Stânga, față, nu-i spart. Nu știu dacă să mă dea host, deci pregătiți-vă dacă trebuie să vă dau invite repede. Mm-hmm. Că de obicei când stau așa mai mult, probabil nu o să mă dea host. O să spargă roțile. Da, m-a dat host, ok. Nu știu, uneori stă mai mult și nu te dă host, uneori te dă host. Nu știu exact care e faza, dar oricum v-am dat invitație. Hai să vedem. Seapă, Mihai. Da! Gen. Și o să-i dăm două lapuri. Oricum e mică cursa, e de 5 mile. Da, dar noi suntem și cu Rocket Voltage, deci imaginează-ți că o să fim și mai, o să fie și mai scurtă de atât. Da. Deci am pus-o pe două. Ai pus pe două? Mhm. Da. Ba da? Da. Ba da, ba da? Mai, am mai multe șanse de fail. Am mai multe șanse. Se iau locul 1. Da. Eu pariu că dau fail, da. Să nu-i DNF. Îmi place că o pune pe bisica în spate. Am pus altă culoare la mașină. Da, de fiecare dată. Dar nu știu de ce. Dar m-a pus și pe mine, e destul de aerea să fii. Depinde, depinde. Nu știu de ce. Codaf și asta acolo. Eee. Expert în DNF stă în spate. Nu știu, ai un avantaj să-ți dai și boost-ul inițial și boost-ul ăsta sau... Nu cred. Scuze, scuze, îmi pune de ăla să te depășesc și bagă prea multă viteză. Vai de cap. Curbă. Da, e slipstream-ul, n-ai ce facem. O, aici e nașpa dacă îți bagă. Da, păi mie îmi dă slipstream deja la Mihai, da. Să încerc să merg pe laterală, ca altfel intru în el. Uite un blimp. Îl văd. Uite, m-au băgat, da, dar au băgat blimpuri în curse și noi nu avem posibilitatea să le conducem în multiplayer. De ce? În free roam. Frate, ne arăți că ai blimp și după aia zici, a, n-ai voie. Nu-mi place. Dar tu să bagim într-un update viitor. Ar trebui că deja le au, lol. Îți vine să crezi așa ceva? Când dai să bază al treilea câștigă. Dar nu ne-am bătut, am intrat amândoi în același perete. Da. Și am și frânat că știam că mă duc în ăla. Și eu la fel, da. Te văd când dă pisica boost acum. Și eu văd în față când ai tu. Dar cred că e o anumită distanță la care trebuie să fii ca să nu vezi. Eu nu văd la pisica, de exemplu. Dar la tine văd. Uite, la tine văd că dai boost, la pisica nu. Și sigur, dă boost că îi dă automat. Ce? Bă, nu e adevărat. Aoleu. Uite pe pisica. Problema e că eu mă duc cam câși.
Asta e, mai multe șanse pentru pisica de câștig. Bravo. Te-ai gândit mult? Nu, no, a fost așa pe moment. Mă gândeam eu. A, uite aici să vezi ce fel o să dăm. Da, băieți, dați. Failuri peste failuri, pisica loc 1. Da! Wow! Wow, ok. Hai că ne-ai prins din urmă. A fost straniu rău de tot. Am încercat să-ți evit trastru. Frate, deci tu știi ce s-a întâmplat? Gen... Nu, eu n-am mai văzut ce s-a mai întâmplat. Mihai a învârtit-o pe pisica. Pisica învârtindu-se a dat boost. Eu am intrat în boost-ul lui pisica și m-am învârtit și eu. Da, eu făceam cerc cu boost-ul. Fără să-mi dau seama că n-ai, eu am apăsat... Încercat să te feresc. Da, așa face Mihai, așa mi-a făcut și mie cursa trecută. Intră în tine. Ne slipsiu. Aole, e lupul ăla mare în față. Deci, ba, nu cred, dar... Nu fi sigură. Asta e puțin strâm. Vai de capul meu. De ce n-am boost? Nu, no, eu neapărat trebuie să-mi iau. Atunci l-ai sărit, aveai boost activ. Păi normal că aveai boost activ, că ți-a dat automat, v-a obligat forțat. LOL! Ai văzut? Gen, cred că ți-a înduit puțin capota, nu? Așa mi s-a părut, parcă ți-a dat damage la capota. Gata, oprește-te, mașină, o să bubuie. Wow. Am atins tu? Da. Chiar te-am atins. Ce ușor te-ai redresat. Da, adevărat, cred că mi-ai prăjit capota. Da, ți-am zis. Ți-am făcut mici pe capotă. Dar cum de nu m-am întors? Nu știu. La faze. Fai de capul meu. Nu știu, erai la o distanță suficient de mare. Lol, ai trecut pe lângă mine, m-ai suflat. Și că te ridic cursul ăsta. Oh, ne ferește. E capul tău la pări. Mihai. Nu s-a terminat la prima rundă? Da, ba da. Pule, acum suntem la... Dar mă distrez aici cu Mihai. A, eu de-abia acum am început al doilea. Păi nu, de foarte multă vreme nici noi. Dar cam lung. Bă, Leo, ce faci, Mihai? Îl văd, sunt vârte în aerul. Yes! Skill! Ți-a dat multe puncte? 25. Ce-a bătut de mine. Te-ai scos. Frână. M-a tăcut peretele la aer. Și eu m-am dus. Ai testat. Mi-am rupt frâna. Am redresat. Te redresezi dacă te pui drept și dai boost. Dai boost? Da, e aproape instant. Da. Comeback. Da, dacă nu te-ai pus drept și te-ai pus câși, ai zburat. Da, mă, și de-abia arată urât rău. A văzut mulți pereți la viața ei. Lasă pereți, ai gătit pe ea niște mici cu muștar. Ma, am prăjit un ou. Ah, nu. Acum facem un backflip. Eu nu fac niciun backflip, las. Te văd. Știu cum o vezi. Speed. Mamă, dar sunteți departe de mine. Am ajuns aici unde v-am depășit și eu. N-ai ce să faci, am pățit-o și eu. Aude. Dar de câte ori nu m-am învârtit în cursul ăsta. Mama ta a fost legătire și m-a trăsit. L-am depășit și da. David? De exemplu, acum eu l-am învârtit pe Mihai, fără să vreau. Am vărtit și pe aia a dat și buz lângă buz. Hai, ui, una. Păi nu, eu eram deja în buz când am trecut pe lângă tine, știi? Gata, una, tot. Nu, dar faza e că aveam și slipstream-ul de la tine. Și da, m-a propulsat în fața ta. Aoleu. Vai de capul meu cum e cursul ăsta. Hai că am greșit-o, m-am învârtit numai. E greșit-o? A, crește rău. Am crezit curba aia acolo, că știi că te-arunc pe strâmb rău. Da. Și aici, deja o ratasem rău de tot. Locul. Hai că am făcut și eu un backflip. Am făcut triple turn. Și cât ți-a dat? 25. Nu-ți dă mai mult de 25, îți dă mai mult. Mi-a dat o dată parcă 250 ceva de genul, sau 150. 250? Sau 150, nu mai știu. Pentru ce? 100 și am făcut flip. Da. Am făcut flip și mi-a dat 2x25. 3 rotiri. Depinde ce faci. Șurub. Dacă faci cu stil? Dacă faci cu stil, cine determină dacă faci cu stil?
A, erai aproape, Mihai, nu erai foarte departe. Bine, la câte greșeli l-am făcut toți, adică pe bune. A fost nebunie cursa asta, dar ne-a ieșit până la urmă. Da. Și pisica? Hai să vedem ce face pisica. DLF-ul. Hai, nu. Dacă nu greșești aici, este mai sus? Nu cred că greșesc. Nu cred că e DNF. A, ei. Aia am 6-5. Nu, n-ajungi, n-ajungi, dar ești aproape, uite cât de aproape ești. E în fața ta, gen. Ah, fie. DNF-ul. Bravo. Bun. Asta a fost episodul de azi, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa. Pa.